Salutare, bun venit la încă un nou episod din SS. Astăzi ne jucăm Survival Craft 2. Un joc de pe Happy Mode care l-am instalat. Nu știu. Așa. Mi-a fost dor de ea. E când am reușit să mă joc din 2021. La unele chestii, cam se schimbară. Da, știți voi. Asta este prima mea hartă. Făcută până acum. O dată, de două ori, o zonă nemai văzută. Uite, să mă fac și același lucru. Să iau oameni, să puși cu ăsta. Da. Uite ce am eu acum. De exemplu, aici, la observațiile mele, eu sunt la primul nivel. Aici am viața, aici am stamina, somnul, mâncarea, temperatura, omul, esență, și asta e o chestie gravă. Asta e chestia de somn. Asta e locul de inventory și de mâncare. Survival nu știu ce o să fac. Este fulgerul. Asta este camera de fotografiat, chestii și asta. Crafting-urile sunt la fel. Upgrade! E din piatră asta. Stonexe. La fel și ăștia, parcă pe cealaltă cred că era altceva. Oricum. UG City Mod. Fel de mod ciudat de UG City pe care era vechi. Dacă tot vreți să întrebați, asta este locul în care tocmai am semne. Totuși, astea sunt lucrurile care trebuie făcute. Aici sunt chestii noi. Aici pun toate lucrurile care trebuie. Eu am luat mai 6. 6 ca locul ăsta. Sau locul ăsta. Ăsta. Oricum, asta e fugi. Un oraș. Asta e autostrada. E ca un fel de autostradă ciudată. Iar asta e sfârșitul autostradei de aici. Semnele astea sunt din ce în ce mai ciudate. Uitați! Aici e... Dacă tot e vorba, trebuie să pun niște semne. Ați observat din astea, nu? Nu. Sau din astea. Da, asta nu trebuie. Doar asta. Da. Puteți să alegeți orice fel de semn. Orice. Totuși, dacă suntem în oraș, acolo trebuie să cumpăr mereu lucruri importanță de orice fel de lucru. Uitați-vă și voi. Asta e autostrada. Uite cât de mare. Deci e drum către casa mea. Observați drumurile astea, nu? Asta e casa mea. Originea casei mele. Asta e casa mea. Umbra de Crăciun, decorațiuni, TV,
vechi, garajul, un cal care am în garaj, locul de dans într-o cameră, camera mea și locul de mâncare. Un fel de restaurant. Înțelegeți? Loc de mâncat. Asta e casa vecinului. Nu știu cine vecin, oarecare fel de vecin ce caută aici, dar după locul ăla urmează cel mai de preț loc. Oh, serviciul meu, acolo unde lucrez. De exemplu, eu o iau cam aici. Asta e cale ferată. Asta e drumul către zona mea. Uitați-vă și voi. Aici începe începutul a doua autostradă care merge între Huge City. Aici e și intrarea în autostradă. Și iar asta e serviciul. Locul în care muncesc. Totuși, haideți să vă arăt și a treia hartă personalizată. Vinde asta. Sudul general. Asta e cea mai ciudată hartă, pe bune. Dar personalizat. Personalizat. Oh my god. Tot ce se dă. Eu sunt. Regele meu se dă. Ce toate ce ne-ar se dă personalizativ. Și uite și sapota. Uite bogate voi în cea mai istorie. Asta e un taxi. Asta e mașina de poliție. Sfârșitul drumului, casele. Asta e fiul rambursare aici. Atunci, nu de casă. Omul ăsta ciudat. Zona de casă. Sfârșitul. Omenească. Pe bune. Uiteam ce am managerul meu. Prima oară. Blocurile texturabile. Am numai 3. Caracterele. Doar 2 noi. Și furnituri pachet. De fapt am 5 în total. Da, totuși să mai iau câteva chestii de alea, astea, blasta, cuculucă. Înțelegeți voi. Oricum să caut la bloc textură. America. De fapt, nu mă deranjează. Observați că asta cântă. Real textură. HD Mini City. Să încercăm. Huge City. Să încercăm cu o hartă. America! Să încercăm. Uitați cum arată America asta. E ce mai ciudată, bro, bă!
mai ciudată textură posibilă, bă. E cea mai ciudată. Dar arată impresionabil. Nedor perfectus. Ierbile sunt fierul os. Semnele ciudate, artificiile, ele nu se schimbă. Și blocurile. Mâncarea. Electricitatea. Uneltele, ușile, bla bla urile. Să mai încercăm. Stai, asta este real textura de pe Hood City. Adică știți voi. My City. Orașul meu. Textură așa de huba duba. Tot și voi asta nu sunt texturile în oraș. Asta e pe 2000. Ui, și gloanțele. Astea, sigur, bateriile. Bla bla, bla bla. Până și texturile arată groaznic. De impresionabil groaznic. Bine, asta e cel mai ciudat lucru pe care l-am pomenit. Le schimb aici. Ce textură? Real textură. Așa mă răzgândesc eu când e vorba despre... Așa arată real textură. O de grupă zis cu ștucă. Uite ce textură real cu ștucă. Cu Olele. Așa arată bine, bă. Mâncarea putere, bă. Puterie. Și restul. Zabra de darts. Ce real. Ce real. Cu formă Minecraft? Nu e posibil. Asta e cel mai ciudat. Îl va păsta. Pe veci. Până și plante s-au agradat. Și astea. Oricum. Să ies. Nu uitați, dacă apare câte o eroare, nu uitați, trebuie să apăsați pe optimizare. Să încerc acum aici. Perfum. Trebuie să apăsați optimizare mai înainte. Așteptă până se încarcă. Până se optimizează, dar acum se fac toate. Tot e perfect, dar trebuie să curăț astea acum. Nu am decât două. Oricum, fișierele astea. Ce fișierul meu? 5 august. 6. De cum 5 august? Videoclipuri. Le șterupă. Pachetele mari. Nu! Aplicațiile. Nu. Fișierele mari. Poate data viitoare.
Păi, acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați like și subscribe la să ne vedem data viitoare cu încă un nou episod din Survival Craftul. La revedere!